Iubiți prieteni, doresc ca să amintesc un cuvânt din partea Domnului, Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 3, de la versetul 1. Petru și Ioan se suiau împreună la templu, la ceasul rugăciunii, era ceasul al 9-lea. Acolo era un omolog din naștere, care era dus și pus în toate zilele la poarta templului, numită Frumoasă, ca să ceară de milă de la cei ce intrau în templu. Omul acesta, când a văzut pe Petru și pe Ioan că vroiau să intre în templu, le-a cerut milostenie. Petru, ca și Ioan, s-a uitat țintă la el și a zis: "Uită-te la noi." Și el se uita la ei cu luare aminte și aștepta să capite ceva de la ei. Atunci Petru i-a zis: "Argint și aur n-am, dar ce am îți dau. În numele lui Iisus Hristos din Nazaret, scoală-te și îmblă." L-a apucat de mâna dreaptă și l-a ridicat în sus. Îndată i s-au întărit tălpile și gleznile, dintr-o săritură a fost în picioare și a început să îmble. A intrat cu ei în templu, îmblând, sărind și lăudând pe Dumnezeu. Tot norodul a văzut, îmblând și lăudând pe Dumnezeu. Îl cunoșteau că era cel ce ședea la poarta frumoasă a templului ca să ceară de pomană și s-au umplut de uimire și de mirare pentru cele ce se întâmplaseră. Fiindcă el se ținea de Petru și de Ioan, tot norodul mirat a alergat la ei în pridvorul zis al lui Solomon. Din viața la doi oameni simple, oamenii al lui Dumnezeu. Au muncit cândva împreună și acum în slujire sunt împreună. Au ajuns slujitori a cuvântului, au făcut voia lui Dumnezeu pentru că a avut această slăvită și importantă întâlnire cu Domnul nostru Iisus Hristos. Pentru lucrarea care ei au săvârșit-o, fiind aleși de Domnul, în prezent ei sunt pe scaunul de domnie a Domnului Iisus Hristos și vor judeca 12 seminții a lui Israel. Viața lor a fost plină de har, de binecuvântări, au fost consacrați și vedem o unitate în acești doi oameni mari ai credinței. Cândva au fost împreună la muncă, acum sunt în slujire, se suiau împreună la templu, la ceasul rugăciunii, era ceasul al 9-lea. Cât de scump este ca să fim în locul unde dorește Dumnezeu ca să ne vadă. Cineva povestea o storioară cu privire la ziua de închinare, slujba noastră. Și a dus așa un exemplu. Un om avea 7 monede și cineva, fiind sărac și lipsit, a cerut de la el. Și el s-a hotărât, îi dă 6 monede și una și-o lasă sie. Omul care a primit acest dar s-a furișat și i-a furat și a 7-a monedă din buzunar. Și predicatorul făcea o comparație cu cine se aseamănă oamenii care neglijează ceasul de rugăciune, ziua de închinare, adică ziua de duminică, când Dumnezeu ne-a dat 6 zile de muncă și a 7-a trebuie să fie închinată Domnului. Pentru apostoli, pentru Petru și Ioan și alți ucenici, era un lucru scump ca să fie la templu, la ceasul rugăciunii. Ca de obicei, au mers la această oră și aici este acest om, olog din naștere, care era în toate zilele la poarta templului, numită Frumoasă. Care frumusețe vedea acest om, fiind în așa situație, așa stare a sănătății. Probabil multe nu le observa, totuși el era atent la oamenii care mergeau, care veneau și când a văzut pe Petru și Ioan că voiau să intre în templu, le-a cerut milostenie. A observat ceva la Petru și Ioan. Aveau înfățișarea ca cei care merg la ceasul de închinare, merg ca să facă o slujbă lui Dumnezeu. Cum într-o povestire, un caz, o familie tânără locuiau într-o locuință, nu erau noi pe meleagurile cele și femeia aceea tânără privea des pe fereastră. Nu vedea mulți oameni, merg într-o direcție în alta,
Dar duminica a observat o bătrână care avea o față senină. Era ceva deosebit în viața acestei bătrâne, o duminică, altă duminică. Și această femeie tânără a avut un interes să afle unde merge această bătrână și de ce înfățișarea ei este deosebită. Cum Domnul Iisus, când merge spre Ierusalim, n-a fost primit în Samaria pentru că avea înfățișarea unuia care merge la Ierusalim. Ceva deosebit era în înfățișarea lui. Și deodată ea s-a hotărât, deschide fereastra și a avut o conversație cu această bătrână. Ea i-a spus că merge la locul de închinare, la casa de rugăciune, la întâlnire cu Domnul, la ascultarea cuvântului. Și la această femeie s-a trezit tot acest interes. Ea a primit propunerea ca să meargă la adunare și a promis. Dar trece o duminică, bătrâna nu-i. A doua duminică nu-i bătrână. Ea s-a hotărât să plece în direcția unde era casa de rugăciune ca să vadă cum stau lucrurile, deși bătrâna nu-i de acolo. Acolo i-au spus că au înmormântat-o, a trecut în veșnicie. Ea a început să plângă, da, cu mine ce va fi. Păstorul a liniștit-o, a spus că viu este Domnul. Ascultă de cuvântul lui, împlinește-l, predă-ți inima și vei aparține Domnului. Vei fi alături cu sora noastră. Așa și-a făcut, s-a împăcat cu Dumnezeu. Simplu, predică nu a fost mare acolo, dar simplu înfățișarea, această bucurie a mântuirii, această dragoste pentru Dumnezeu și pentru oameni a cucerit pe această femeie. Și această înfățișare a lor l-a făcut pe acest om ca să privească la ei și le-a cerut milostenie. De partea lor, Petru și Ioan s-au uitat țintă la el. Și Petru a spus, uită-te la noi. Iubiți prieteni, cât de important este ca să putem spune aceste cuvinte. Apostolul Pavel spune, călcați pe urmele mele, întrucât și eu calc pe urmele lui Hristos. Dar când biserica are fața ei, când lucrătorii sunt uniți, pentru că acești doi oameni al lui Dumnezeu împreună mergeau, pentru că s-au învoit, cum e scris în cartea prorocului Amos, dacă s-au învoit, merg împreună. Și uită-te la noi, un lucru tot deosebit. Fie că e unul, fie că e altul, dar aveau aceeași misiune și aceeași privire la ambii era îndreptată spre necesitatea acestui om. Și el se uita cu nădejde, cu luare aminte și aștepta să capete ceva de la ei. Ceva, pentru dânsul încă nu era cunoscut, ce va căpăta. Atunci Petru i-a zis, argint și aur n-am, dar ce am îți dau? În numele lui Iisus Hristos din Nazaret, scoală-te și îmblă. Toate lucrurile care le facem noi ca servi al lui Dumnezeu, ca copii al lui Dumnezeu, trebuie să fie făcute în numele Domnului Iisus. Și aici el folosește simplu numele lui Iisus Hristos, din Nazaret. Cândva Natanael spune, poate ieși ceva bun din Nazaret? Această cetate nu avea așa o reputație, nu era cu vază, dar Domnul era de acolo. Și în numele Lui se fac lucrările și în numele Lui s-a făcut această minune. Dar și contribuția lui Petru și Ioan. L-a apucat de mâna dreaptă și l-a ridicat în sus, îndată i s-au întărit tălpile și gleznele. Cât de important să vedem necesitățile oamenilor, dorințele lor. Primul lucru este mântuirea. În numele lui Iisus se face lucrarea, dar i-a dat mâna și l-a ajutat, l-a ridicat. Partea ucenicilor. A depus Petru un efort personal. Și în numele lui Iisus, adică având pe Domnul, dar cine are pe Domnul Iisus are totul. Și în Hristos noi am fost îmbogățiți cu orice cunoștință, cu orice vorbire. Și ce așteaptă oamenii, ce aștepta acest om și oamenii ce așteaptă de la noi.
Pentru că, cum spune prorocul Maleahe, buzele preotului trebuie să păzească știința și din gura lui să așteaptă învățătura, pentru că el este un sol al Domnului oștirilor. Iată este lucruri să așteaptă de la fiecare dintre noi care am cunoscut adevărul lui Dumnezeu și mergem pe calea credinței. Și după lucrare, Domnul lucra împreună cu ei și întărea predica lor prin semne și minuni. Așa se întâmplă și într-acest caz. Dintr-o săritură a fost în picioare. Această bucurie că a fost slobozit de neputința lui, a fost în picioare și a început să îmble, neavând dreptul ca să intre în templu până acum. A intrat cu ei în templu, îmblând, sărind și lăudând pe Dumnezeu. Mergeau doi împreună la templu, la ceasul de rugăciune. S-a adăugat al treilea. Și important că acel care vine să nu se depărteze și să nu plece. Minunea au avut rezonanță, tot norodul a văzut îmblând și lăudând pe Dumnezeu. Și e clar că s-au pus în mișcare, deoarece îl cunoșteau că era acel de la poarta numită Frumoasă. Dar fiindcă el se ținea de Petru și de Ioan, tot norodul mirat a alergat la ei în pridvorul zis al lui Solomon. E bine ca cei care sunt chemați, cărora le-am predicat Evanghelia, i-am ajutat ca să vină, să rămână. Dacă a venit, să rămână. S-a produs această mare minune și lucrare. Noi în continuare observăm ce rezonanță a avut această întâmplare. Dar doresc deosebit să subliniez cât de mare era legătura între acești oameni al lui Dumnezeu. Hristos i-a unit pentru totdeauna. Ei aveau aceeași viziune, același scop, aceleași dorințe. Erau împreună și la templu și în lucrare. Oameni diferiți, după temperament, după vârstă, înfățișare, dar erau uniți. În capitolul 2 de la Faptele Apostolilor, versetul 42, și era pentru prima biserică caracteristic mulțimea celor și crezuseră. Ei stăruiau în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni. Cât de important este acest lucru ca să fie unitate în poporul lui Dumnezeu, să fie aceleași aspirații, aceleași dorințe, aceeași viziune. Ambii au văzut necesitatea care este la acest om și i-au venit în ajutor. Apoi este un prilej ca Petru să vorbească poporului, să le amintească lor lucrurile care s-au întâmplat și să-i încurajeze că voi sunteți fiii proroșilor și ai legământului pe care l-a făcut Dumnezeu cu părinții noștri, când a zis lui Avram, toate neamurile pământului vor fi binecuvântate în sămânța ta. Și amintește despre învierea Domnului nostru Iisus Hristos, Hristos cel înviat care stă la dreapta măririi, care cu puterea Lui ține toate lucrurile, le conduce, le dirigează și El este acela care dorește ca toți oamenii să vină la cunoștința adevărului. Pentru aceasta El a plătit prețul și a ales oameni, a chemat, cum în acest caz Petru și Ioan, ca să fie împreună. Și acești slujitori al lui Dumnezeu, care au ajuns slujitori al cuvântului și așa mari lucrări s-au făcut prin apostoli și minuni, aduc slavă lui Dumnezeu și chemarea pentru fiecare dintre noi este, cum spune cuvântul la Coloseni în capitolul 3, ca tot ce facem cu vorba, cu fapta să fie făcut în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Iubiți prieteni, noi avem de învățat din cuvântul lui Dumnezeu și acest episod, aceste momente din viața apostolilor care mult vorbesc bisericii, deosebit acum la vremea de la sfârșit, când foarte multe încercări, foarte multe piedici sunt și dragostea multora este în pericol ca să se răcească,
Dumnezeu să ne ajute ca, cunoscând puterea învierii, să-L urmăm întocmai, să vedem necesitățile la toți acei care ne înconjoară și Duhul lui Dumnezeu să ne unească, cum era cândva în biserica primară, între ucenicii Domnului, El să ne călăuzească și să înmulțească aceste lucruri în inimile noastre și această dorință. Întotdeauna să-i o spunem și să ne luptăm pentru credința care este dată Sfinților odată pentru totdeauna. Ca lucrul împărăției să propășească și Domnul să se bucure de poporul său, de biserică și să-L recunoaștem în toate căile vieții noastre. El să vină în ajutorul nostru și să ne ajute ca în orice lucrare să-i aducem slavă după cum El merită. Amin.